șa, la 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 la. Dacă mă înțelegi de tăcă, nu te întrăsta. Hop, șa, la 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 li li. Dacă știi să nu mergi, număr 1, 2 și... Câteodată seara stau pe spate și mă uit în sus. Alții numără câte stele, dar eu câte nus. Nu încerca degeaba, oricum nu reușești. Doar din mergi până la 1 fără să te oprești. Nu contează care-i faza dacă nu renunți. Important e să ții minte ce trebuie să uiți. Eu aș spune ce pe bune și ce nu-i perfect, dar mă tem că o să mă înțelegeți corect. Hop, șa, la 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 la. Dacă mă înțelegi de tăcă, nu te întrăsta. Ei, hop, șa, la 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 li li. Dacă știi să nu mergi, număr 1, 2 și... Să afle în ce zodie se află racul, cum să ajunge într-o secundă în cubacu. Și cu ce viteză ar trebui să ne oprim, care antonimul la cuvântul sinonim. Ori mai bine ar fi să afle cum e când e bine. Dacă nu găsești răspuns, îl găsești la mine. Pentru că deja sunt mică și am înțeles la ce vârstă am împlinit 3 ani. Mamă, ce succes! Hop, șa, la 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 la. Dacă mă înțelegi de tăcă, nu te întrăsta. Ei, hop, șa, la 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 li li. Dacă știi să nu mergi, număr 1, 2 și... Hop, șa, la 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 la. Dacă mă înțelegi de tăcă, nu te întrăsta. Hop, șa, la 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 li li. Dacă știi să nu mergi, număr 1, 2 și...